Îți urez o viață fericită în continuare. Într-o zi o să realizezi ce ai pierdut. Sper ca ea să merite. E prea mult? Nu, nu e prea mult. La un moment dat o să te întorci tu la mine, prostule. Nu sunt bătaia de joc a nimănui. Sper să ai o viață lungă și fericită în continuare. Pupici, pupici, să nu uită-ne pupici. Send.